Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Și eu voi ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mântuitor care să rămână cu voi în veac. Și anume Duhul adevărului pe care lumea nu-L poate primi pentru că nu-L vede și nu-L cunoaște. Dar voi îl cunoașteți căci rămâne cu voi și va fi în voi. Nu vă voi lăsa orfani, mă voi întoarce la voi. Peste puțină vreme lumea nu mă va mai vedea, dar voi mă veți vedea. Pentru că eu trăiesc și voi veți trăi. În ziua aceea veți cunoaște că eu sunt în Tatăl meu, că voi sunteți în mine și că eu sunt în voi. Cine are poruncile mele și le păzește, acela mă iubește. Și cine mă iubește va fi iubit de Tatăl meu. Eu îl voi iubi și mă voi arăta lui. Iuda, nu Iscarioteanul, i-a zis: Doamne, cum se face că te vei arăta nouă și nu lumii? Drept răspuns, Iisus i-a zis: dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu. Și Tatăl meu îl va iubi. Noi vom veni la El și vom locui împreună cu El. Cine nu mă iubește, nu păzește cuvintele mele. Și cuvântul pe care l auziți nu este al meu, ci al Tatălui care m-a trimis. Amin. Doamne Iisuse, te rog din toată inima să ne vorbești în această dimineață. Amin. Te rog din toată inima să ne dai claritate, călăuzire, viziune cu privire la viețile noastre pe care noi le avem înaintea Ta. În fiecare zi. Te binecuvântăm și învață-ne să umblăm călăuziți de poruncile Tale și de dragostea Ta. Amin. Amin. Vă invit să vă așezați. În ultima perioadă, de ceva timp în biserică, atunci când era vorba despre cauze de rugăciune, pe foarte mulți dintre dumneavoastră, pe foarte mulți dintre voi, v-am auzit spunând: aș vrea să mă apropii mai mult de Domnul. În special miercurile, când sunt acele cauze de rugăciune în care întrebăm pentru ce să ne rugăm, mulți dintre voi au spus: vreau să mă apropii de Domnul. Sau vreau să cresc din punct de vedere spiritual. Ei, vreau în această dimineață să întâmpin nevoile noastre, nevoile bisericii, cu o predică și să explic cum putem să ne apropiem de Domnul. Cum putem să creștem din punct de vedere spiritual, pentru că asta nu vine de la sine. Asta nu vine de la sine, ci trebuie să facem niște lucruri ca să putem să ne apropiem de Domnul și să creștem din punct de vedere spiritual. Așa că astăzi aș vrea să vorbesc despre 3 lucruri foarte importante în creșterea noastră spirituală, în apropierea noastră de Domnul, care ne ajută să trăim în fiecare zi. Și vreau să vorbesc cât mai practic, ca să înțelegem. Nu teologic, nu foarte complicat, în așa fel încât atunci când trăiesc cu Domnul la locul meu de muncă, atunci când trăiesc cu Domnul acasă, în mijlocul familiei, în cortul meu, cum zicem noi, da? Să știu că sunt în voia Domnului. Să știu că nu doar atunci când vin la biserică sau când am un cadru, eu știu, bisericesc, pot să mă apropii de Domnul. Ci vreau în această dimineață să vă spun că în orice situație te poți apropia de Domnul. Amin? Amin? O să vă rog să fiți atenți la mine, să fiți activi. Ok? Ca să puteți să prindeți ceea ce vreau să vă spun în această dimineață. Sunt 3 lucruri pe care vreau să le aduc înaintea voastră astăzi. Și acestea sunt așa: ascultarea, însetarea și anturajul. Ascultarea, însetarea și anturajul. Cred că un pic mai încet poți să-mi dai asta. Un pic prea tare. Ascultare, însetare și anturaj. Aș vrea să încep cu ceea ce este normal, cu ascultarea. Exact cum am citit acest text legat de Domnul Iisus, sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos. Nu poți să crești din punct de vedere spiritual dacă nu asculți. Dacă nu împlinești voia lui Dumnezeu. Cine are cuvintele mele, spunea Domnul Iisus, și le împlinește, acela mă iubește. Vreau să pun o întrebare. Este cineva aici, în casa aceasta lui Dumnezeu, care nu are o Biblie acasă, personală? Deci toți avem Biblie. Toți avem Cuvântul lui Dumnezeu. Cine are Cuvântul lui Dumnezeu, cine are cuvintele mele și le împlinește, acela mă iubește. Primul pas pentru creștere spirituală, primul pas pentru apropiere de Domnul,
primul pas pentru dezvoltarea noastră spirituală este, dragii mei, ascultarea de Cuvântul lui Dumnezeu. Adică împlinirea cuvintelor lui Dumnezeu. Noi toți avem Biblie. Am văzut că nu este nimeni aici în locul acesta care să nu aibă Biblie. Toți avem Scriptura acasă. Toți o citim. Amin. Sper. Amin. Ceea ce este important în această situație este să trecem la următorul pas. A împlini Cuvântul lui Dumnezeu. Dragii mei, creșterea spirituală, apropierea de Domnul nu vine ca o stare dintr-o dată așa peste fiecare dintre noi să zică, mamă, n-am făcut nimic și m-am apropiat de Domnul. Am ascultat o predică foarte bună, dar zice, am uitat tot ce a zis fratele ăla acolo. Am citit, dar am uitat tot ce am citit. Pe o ureche m-a intrat și pe cealaltă a ieșit. Niciodată nu ne putem apropia de Dumnezeu. Niciodată nu vom crește spiritual. Nu ne vom dezvolta spiritual fără acest prim pas. Ascultare de Cuvântul lui Dumnezeu. Ascultare de Cuvântul lui Dumnezeu. Dacă mă iubiți, spunea Domnul Iisus, veți păzi poruncile mele. Asta este primul pas. Este voia lui Dumnezeu să mă botez? Este. Este voia lui Dumnezeu să fac fapte bune? Este. Este voia lui Dumnezeu să mă rog? Este. Este. Atunci, ce trebuie să fac? Este să trec la împlinire. Este voia lui Dumnezeu să dăruiesc? Să fac un bine? Să încurajez pe cineva? Să ridic pe cineva? Știu că este. Atunci tot ce trebuie să fac este să pun mâna pe un telefon și să dau un mesaj sau să dau un telefon. Să bag mâna în buzunar când este nevoie. Să mă pun pe genunchi atunci când este nevoie. Să fac ceva. Pentru că dacă nu împlinim, dragii mei, este exact ceea ce spunea Iacov, când te uiți în oglindă, te aranjezi frumos, te machiezi, doamnele, dacă e cazul, și când ești de acolo, zice, nu mai știu, oare m-am aranjat sau nu m-am aranjat? Uiți total. Primul pas în apropierea noastră de Domnul, țineți minte, vă rog frumos, este ascultarea de Cuvântul lui Dumnezeu, de poruncile lui Dumnezeu. Și v-am spus zilele trecute și repet până ne intră bine în inimă și în căpuți și oriunde trebuie să ne intre. Ascultarea este cea mai puternică armă a creștinului. Nu postul și nici rugăciunea. Sunt importante și postul și rugăciunea, și dărnicia, și smerenia. Dar cea mai importantă armă a unui creștin este ascultarea de Cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că ascultarea face mai mult decât jertfele, știți? Ascultarea este ceea ce ne face plăcuți înaintea Tatălui și înaintea lui Dumnezeu, înaintea Domnului Iisus. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Și eu voi ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor. Versetul, ok? E bine? Care să rămână cu voi în veac. Ce trebuie să fac să am pe Duhul Sfânt în viața mea? Să stăruiesc? Poți să stăruiești. Dar poți să-L primești și dacă nu ai ascultat în continuare de El, așa cum L-ai primit, așa va și pleca. Pentru că ceea ce face ca Duhul Sfânt să vină în viața unui creștin și să fie în plinătate, este ascultarea de poruncile Domnului. Amin. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile și eu voi ruga pe Tatăl și El va trimite pe Duhul Sfânt care va fi cu voi și va fi în voi. Dacă în Vechiul Testament Duhul Sfânt era peste oamenii lui Dumnezeu, peste profeți, peste împărați, peste preoți, în Noul Testament, în Noul Legământ, Duhul Sfânt este nu doar peste, ci este în noi. Este în biserică. Se manifestă prin biserică Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Dar ce trebuie să fac ca să am plinătatea Duhului Sfânt în viața mea? Înainte de a posti, înainte de a te ruga, înainte de a face orice altceva, ascultă de Cuvântul lui Dumnezeu. Ascultarea este platforma pe care lucrează Duhul lui Dumnezeu. Degeaba ascult profeții. Degeaba vin și profețești N și N profeți. Dacă inima mea nu este cuplată, dacă gândul meu, dacă eu nu sunt gata să ascult, vreau să vă zic un lucru. Dacă nu ești gata să asculți ceea ce îți vorbește Domnul prin proroc, te-ai dus la un vas de lucru, cum spunem noi, proroc, da? Și nu ești gata să asculți ceea ce spune, mai bine nu te duci să nu întreba. Nu te duci și nu întreba. Nu mai ispiti nici pe prorocul, nu mai ispiti nici pe Dumnezeu. Dar dacă ai încredere că ce îți vorbește Dumnezeu prin omul acela, indiferent cine este, și știi că este omul Dumnezeu și ai încredere,
atunci fii gata să asculți ceea ce îți vorbește Domnul. Amin? Dacă nu, n-are rost. N-are rost. Duhul Sfânt va lucra în viața noastră, ne va umple în momentul în care eu ascult, noi ascultăm de Dumnezeu, de poruncile Lui, va veni Duhul Sfânt în viața noastră și își va găsi plăcerea. S-ar putea să nici nu trebuiască să stăruiești după Duhul Sfânt și vei fi plin de Duhul Sfânt și vei vorbi în altă limbă. Amin. De ce? Pentru că inima ta este deschisă să ascult. Doamne, ce vrei Tu să fac? Asta vreau să fac și eu, ceea ce vrei Tu. Nu vă voi lăsa orfani, spunea Domnul Iisus, ci mă voi întoarce la voi. Peste puțină vreme lumea nu mă va mai vedea, dar voi mă veți vedea, pentru că eu trăiesc. Și voi veți trăi. În ziua aceea, spunea Domnul Iisus, veți cunoaște că eu sunt în Tatăl și că voi sunteți în mine și că eu sunt în voi. Este o unitate desăvârșită între Tatăl, Domnul Iisus și Biserică. Desăvârșită. De ce? Din cauza ascultării. Și o să vedem imediat cât de mult i-a plăcut Domnului ascultarea. Și la un moment dat se ridică unul dintre ei, Iuda, nu Iscarioteanul, și întreabă, Doamne, cum adică, cum se face că nu să te arăți lumii și te arăți numai nouă? Ok, înțelegem, o să pleci, o să revii. De ce nu le dovedești la nenorociții ăștia care te-au răstignit că tu ești Fiul lui Dumnezeu? Să le dovedești tuturor că ei l-au străpuns pe Fiul lui Dumnezeu. De ce nu te arăți lor? Să le arăți tuturor că tu ești Mesia și le arăți doar o mână de oameni. Și Domnul Iisus, în versetul 23, îi dă răspunsul lui Iuda. Dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu și Tatăl meu îl va iubi. Tot ce trebuie să facem să fim iubiți de Tatăl este să împlinim cuvântul lui Dumnezeu. Noi, zice, vom veni la El și vom locui împreună cu El. Iisus se revelează celor ce îl iubesc, celor ce împlinesc cuvântul Lui. Nu se revelează tuturor. De aceea sunt oameni care întreabă unde este Dumnezeu, dacă Dumnezeu există. Să ni se arate, să-L vedem, să-i vedem puterea. El n-a zis că îi se arată tuturor. A zis, dacă e cineva care mă iubește și împlinește cuvântul meu, eu mă voi arăta Lui. Mă voi descoperi Lui. Și în felul acesta o să ai parte de revelație din partea lui Dumnezeu în momentul în care asculți de El și ești tot timpul ascultător. Cine nu mă iubește, versetul 24, nu păzește cuvintele mele. E fain, zice, e fain, băi, e fain predicile, îmi plac predicile, dar le asculți. Zice, nu am gândit. Sunt faine profețiile. Am auzit de oameni care au zis, frate, mi-a vorbit Domnul și l-am întrebat, bun, foarte tare că ți-a vorbit, dar ai împlinit ce ți-a vorbit? Zice, nu. Atunci degeaba ți-a vorbit. Degeaba ți-a vorbit. Cuvântul pe care l-au zis nu este al meu, ci al Tatălui care m-a trimis. Primul pas pentru apropiere de Domnul, pentru creștere spirituală, pentru dezvoltarea noastră, este ascultarea de cuvântul Lui. Amin. Amin. Mergem în Filipeni, capitolul 2, versetul 5. Să vedem exemplul Domnului Iisus Hristos. Să aveți în voi, spune Apostolul Pavel, gândul acesta care era și în Hristos. Care era gândul lui Hristos? El, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu. Cu toate că avea chipul lui Dumnezeu. Era Fiul lui Dumnezeu, era împăratul, era regele, era acolo la același nivel. El zice, s-a smerit, da? S-a dezbrăcat pe sine însuși, a luat chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La înfățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător. S-a făcut ascultător și o ascultare până la moarte. Și încă moarte de cruce. De aceea, asta este consecința faptului că a fost ascultător. Dumnezeu l-a ridicat. Ceea ce ne va ridica, dragii mei, ceea ce ne va ridica la o altă statură, la un alt nivel, la un alt level, cum spunem noi, este ascultarea de Domnul. Amin. Ascultă de Cuvântul Dumnezeu, începe să împlinești. Ai citit un capitol din Scriptură, începe să împlinești acel capitol sau verset pe care l-ai citit. Pentru că în momentul acela Dumnezeu te ridică din cauza ascultării. De aceea și Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și i-a dat numele care este mai presus de orice nume.
Pentru ca în numele Lui Iisus să se plece orice genunchi al celor din ceruri, de pe pământ și de sub pământ și tot să declare și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu că Iisus Hristos este Domnul. Ce a adus această titulatură de numele mai presus de orice nume? De numele în care se pleacă orice genunchi? Ascultare. De aici plecăm. Asta este platforma. Asta este platforma de care plecăm. Și începem să creștem. Avem Cuvântul lui Dumnezeu, îl citim, începem să-l împlinim. Cu pași mărunți, să mai mari, fiecare după cum își dorește, dar important este să ascultăm. Ceea ce l-a făcut pe Avram să primească titulatura de prietenul lui Dumnezeu a fost credința lui. Dar credința s-a materializat în ascultare. Pentru că în momentul în care Dumnezeu îi spune lui Avram, Avrame, ia-ți cortul, deci ia-ți bilet și pleacă din locul acesta într-o țară în care ți-o va arăta, Avram putea să zică, Doamne, eu cred în Tine foarte tare, îmi place când îmi vorbești așa, simt o pace în inima mea, mă simt bine la biserică când Tu îmi vorbești, dar mie îmi place în locul ăsta, Doamne. Mie îmi place în locul ăsta, nu vreau să plec, dar îmi place să mai vorbești și doar tare. Avram l-a crezut pe Dumnezeu și l-a ascultat. Și asta l-a făcut pe Avram să plece și să umble cu Dumnezeu, să înceapă să umble cu Dumnezeu. Și Dumnezeu îl consideră pe Avram singurul din Scriptură care îl consideră prietenul lui Dumnezeu din Vechiul Testament. De ce? Pentru că ascultăm. Aș vrea să ne încurajăm cu acest gând. Să ascultăm de Cuvântul lui Dumnezeu ori de câte ori îl citim, ori de câte ori îl ascultăm predicat, ori de câte ori îl ascultăm profețit. Pentru că asta ne va ajuta să creștem spiritual. Altfel, dragii mei, nu o să crească nimeni neascultând. Nimeni. Începând de la mine și până sus. Totul este valabil și pentru mine și pentru toată biserica. Ascultarea ne duce în binecuvântare. Al doilea pas, care este la fel de important, este însetarea. Bun, am ascultat, ne place, este interesant și când vezi că Dumnezeu îți vorbește tot mai mult și tot mai mult și tot mai mult, parcă tinzi la un moment dat să zici, Doamne, e prea mult, e prea mult. Dar dacă vrei să crești din punct de vedere spiritual, va trebui să însetezi. Va trebui să flămânzești. Pentru că aduceți-vă aminte de această, cum să-i spun eu, pentru orice om sănătos, mâncarea este un lucru important. Mâncarea este bază. Un om bolnav, primul lucru pe care și-l pierde este pofta de mâncare. Zice, nu mi-e foame. Poți să pui pe masă orice bucate, orice îi pui pe masă, nu mi-e foame, nu îi sete. Un om sănătos zice, mi-e foame, mi-e sete. Din punct de vedere spiritual este același principiu. Dacă vrei să crești din punct de vedere spiritual, dacă vreau să cresc, dacă vrem să creștem, va trebui să fim însetați. Va trebui să însetăm după Dumnezeu și după Cuvântul Lui. Și dacă am văzut că Dumnezeu ne vorbește și începem să împlinim și ce împlinim ia ființă și Dumnezeu lucrează cu adevărat în viața noastră, va trebui să-i spunem, Doamne, vreau mai mult! Vreau mai mult! Eu nu mă satur cu atât! Când eram copii mici, mâncam o porție mică. Aș vrea să vă întreb, vă săturați tot cu o porție mică? Răspundeți. Eu? Acum dacă sunteți la regim, poate. Sau unii la slăbire. Dar dacă vrei să crești în omul din lăuntru, da? Va trebui să fim însetați după prezența lui Dumnezeu. Fără însetare nu există creștere spirituală, oameni buni. Fără flămânzit după prezența lui Dumnezeu, după închinare, după Cuvântul lui Dumnezeu, n-ai cum să crești. N-ai cum să crești. De aceea Domnul Iisus spune în Ioan, capitolul 7, versetul 37. În ziua de pe urmă, care era ziua cea mare a praznicului, Iisus a stat în picioare și a strigat, dacă însetează cineva să vină la mine și să bea. Dacă însetează cineva să vină la mine și să bea, cine crede în mine, din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Doar oamenii însetați vor crește și vor fi săturați.
Dar oamenii care spun, pentru mine e suficient atât. Pentru mine e suficient duminica. Pentru mine e suficient o dată pe lună. Pentru mine e suficient... Niciodată nu se va dezvolta în felul acesta. Imaginați-vă un sport de performanță făcut o dată pe lună. Un antrenament o dată pe lună. Un om care se antrenează pentru... E suficient o dată pe lună să pun mâna pe chitară? Înveți, zice, te rog. Înveți! N-ai cum să crezi spiritual dacă nu ești însetat cu prezența lui Dumnezeu. Dacă iei chitara și în continuu până ți ia să sânge pe degete, dacă iei clapele alea și în continuu vrei să vezi alte și alte note și alte game și alte partituri și așa mai departe, dacă vrei să crești, dacă vrei să te dezvolți din punct de vedere spiritual, va trebui să fii însetat. Va trebui să fim însetați după prezența lui Dumnezeu. Mai multă rugăciune, mai multă închinare, mai mult cuvânt. Doamne, mi-ai dat în această dimineață. L-am împlinit ăsta. Vreau mai mult, vreau mai mult, vreau mai mult, vreau mai mult, vreau mai mult. Sunt însetat. Sunt doi oameni ai lui Dumnezeu în Vechiul Testament, în Psalm, care își exprimă setea lor după cuvântul lui Dumnezeu. Psalmul 42. Este Core aici, în Psalmul 42, și spune: cum dorește un cer izvoarele de apă, așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeule. Sufletul meu însetează după Dumnezeu cel viu. Când mă voi duce și mă voi arăta înaintea lui Dumnezeu? Cum dorește un cer izvoarele de apă? Animale care călătoresc să fac kilometri întregi doar să ajungă la o vână de apă, la un izvor. Fratele George știe mai bine, ar putea să explice mai multe despre asta. Sunt distanțe destul de mari pe care animalele le străbat doar ca să aibă parte de o sursă de apă. Și Core zice: cum dorește un cer izvor de apă, așa te dorește pe tine sufletul meu, Dumnezeu. Sunt însetat. Sunt însetat după cuvântul tău. Sufletul meu însetează după Dumnezeu cel viu. Sufletul meu însetează. Iar David zice, îmi scap acum, dar este 34, cred că cu 8. Da. Gustați și vedeți ce bun este Domnul. Ferice de omul care se încrede în El. 34 cu 8. Nu poți să însetezi dacă nu începi să guști. Dacă nu pui mâna pe chitară la început. Zici, eu vreau să fiu ca și tine, Robi. Și tu zici, poftim. Gustă puțin din ea. Vezi cum e. Vezi cum e. Începe să guști din Domnul. Nu poți să însetezi din ceva ce nu ai gustat prima dată. De-aia David zice, gustați prima dată. Gustă din părtășia cu Domnul. Gustă din cuvântul lui Dumnezeu. Începe să guști din relația cu Dumnezeu ca să poți să însetezi. Și vă aduceți aminte că sunt situații în care nu ți-a fost foame și cineva te-a servit cu mâncare și n-ai vrut să mergi. Nu? Deci cremă, zice, am mâncat acasă. Nu mi-e foame. Și ți-a pus mâncarea pe masă. Și zici, da, te rog frumos, gustă puțin. Și când ai gustat, dintr-o dată, s-a aprins ceva în tine. Mamă, dintr-o dată s-a făcut foame. Dintr-o dată o pierit toată sațietatea și a început să ți se facă foame și a început, hei, și să-ți ia foame. Nu mai las de acolo, nu mai las să-ți o ia. De ce? Pentru că ai gustat. Pentru că papilele gustative dintr-o dată s-au activat și în mintea ta și în tine s-a întâmplat ceva și ți-a dat seama că ceea ce ți-a pus în față este foarte bun. Dragii mei, va trebui să gustăm ce bun este Domnul.
Amin. Va trebui să însetăm. Dacă vrem să creștem spiritual, să ne maturizăm din punct de vedere spiritual, să creștem și să excelăm în orice domeniu, muzical, sport, eu știu, de afaceri și în mod special spiritual, va trebui să însetăm. Am spus asta de vreo câteva ori. Știți ce face un campion să ajungă campion? Este foamea după titlu. Setea după titlu. Să ajungă pe podium. Să aibă medalia la gât. Să aibă cupa sus în brațele lui. Asta îl face să se trezească dimineața la ore la care alții dorm. Asta îl face să facă eforturi pe care alții nu le fac. Ceea ce face pe un om al lui Dumnezeu să exceleze este însetarea după prezența lui Dumnezeu. Amin. Însetează. Gustă. Dacă nu ți-e foame de El și zici, n-am chef astăzi, nu mă simt bine, nu sunt într-o poziție prea bună, într-o stare prea bună. Hei, gustă. Ia Biblia și deschide-o și spui, Doamne, vreau să gust în această dimineață ca să pot să însetez. Și după ce guști din Domnul și vezi că îți vorbește și vezi că te cuprinde și stai pe genunchi 5 minute și de la 5 minute se fac 10 și de la 10 se face jumătate de oră și din jumătate de oră se fac o oră și ceva și zici, Doamne, cum a trecut vremea asta? Nu-ți spune la început o oră jumate ca și target în viața ta să stai pe genunchi. Începe să guști. Și după ce începi să guști și o să vezi că Domnul este bun, o să stai cu El de vorbă și o oră jumate. Amin. Amin. Ascultare. Fără ascultare nimeni nu crește spiritual. Nimeni nu se dezvoltă fără ascultare. 2. Însetare. Fără a înseta, fără a-ți dori, niciodată nu o să fii săturat. Niciodată nu o să fii săturat. Și al treilea lucru este anturajul. Dacă primele două au legătură cu interiorul tău și ascultarea este în interiorul tău și nu ține de exterior, poți să zic alții tot ce vor să zică sau tot ce zic, tu ai ales să-L asculți pe Domnul și să împlinești voia Lui. Al doilea lucru este însetarea care are de face tot cu tine, din interior. Al treilea lucru are de face cu exteriorul. Anturajul. Și este atât de important. Este atât de important să ai un anturaj bun. Mi-a plăcut versetul pe care l-a pus Silvia azi dimineață. Să știți că citesc ce se mai pune pe grup. Amin. Luca 24. Eu când am citit asta de mai mult timp în urmă, am început să plâng instant, așa am lăcrimat. Dacă știi referința... Mulțumesc. Și au zis unul către altul. Luca 24 cu 32. Nu ne ardea inima noi când ne vorbea pe drum și ne deschidea Scripturile? Când începi să însetezi după prezența Domnului și începi să guști în El, începi să ai părtășie cu El și vrei să ai anturajul Lui. Știți ce te face să zici când ai anturajul lui Hristos? Doamne, nu pleca! Seara e spre târziu, zice. E terminată. Te rugăm, rămâi cu noi. Rămâi cu noi. Îți place să ai anturaj. Pentru că ceea ce te face să crești nu este doar ascultarea ta și însetarea ta, ci și anturajul în care ești te ajută să crești, să te dezvolți. Vă încurajez și mă încurajez și vreau să ne încurajăm cu toții. Să avem anturaj care ne ajută să ne dezvoltăm din punct de vedere spiritual. Amin. Proverbe 13. Hai că-ți dau de lucru astăzi. David. Stai să văd eu și referința. Cu 20. 13 cu 20. Cine se însoțește, cine umblă cu înțelepții, se face înțelept, dar cui place să se însoțească cu nebunii, e treaba lui. Cine se însoțește, cine umblă cu înțelepții, dacă ai un anturaj spiritual, dacă ai un anturaj prin care te poți apropia de Domnul, poți să întărești și celelalte două, și ascultarea și însetarea. Degeaba asculți și însetezi acasă.
dacă ești imediat cu prietenii sau cu alții prieteni, mă rog, cu alții care te trag în jos. De-aia este extrem de important anturajul și dacă vreți să vă dezvoltați de punct de vedere spiritual, căutați-vă oameni care sunt crescuți, mai crescuți ca și voi. Aia nu înseamnă să nu mergi la lucru, să nu stai de vorbă la lucru cu colegii, să n-ai treabă cu ceilalți din jurul tău, să n-ai treabă că eu vreau, fraților, să am numai un anturaj bun. Te îmbârți între oameni. Te miști între oameni. Trăiești între oameni. Dar, când este vorba de prieteniile puternice, sincere, de anturaj, trebuie să fie după voia lui Dumnezeu. Dacă vrei să crești. Ai anturaje înalte ca să devii un om înalt. Poți să pui același verset în versiunea BBA? Cine umblă cu înțelepții va deveni înțelept, dar cine se asociază cu proștii va avea dezavantaje. Foarte fain sună, așa un pic mai elegant. Va fi dezavantajat cine umblă cu ceilalți. Iar în Psalmul 1, versetul 1 este baza anturajului nostru. Și într-o miercuri am spus de cele 3 lucruri foarte importante din anturaj. Zice, ferice de cel ce nu se duce, cel ce nu se oprește și cel ce nu se așează. Sunt 3 lucruri foarte importante. În primul rând, nu te duci. Dacă te duci, s-ar putea să te oprești. Dacă te oprești, s-ar putea să te și așezi. Înțelegeți? Este foarte important. Deci când e vorba de anturaj, în primul rând, nu numai să nu te așezi. Că ți-e foarte greu să nu te așezi dacă te-ai dus. Și dacă te-ai oprit. Ci primul pas este, nu mă duc. Pentru că în momentul în care știu că mă duc și știu că acolo sunt tras în jos, s-ar putea să mă opresc. Și dacă mă opresc, ei zice, stai jos, stai cu noi. Nu. Din start. Nu mă duc. Zice, de ce nu mai ești cu noi la o șpriț? Pentru că știu că eu nu mai beau, dar dacă mă duc și eu știu că eu m-am împocăit, m-am întors la Domnul, dar dacă știu că în anturajul ăla mă duc și s-ar putea să fiu nu obligat, dar cumva sfătuit sau încurajat, hai stai cu noi acela o poveste. Și mă opresc și apoi mă așez. Ferice de cel ce nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează. Și versetul 2 zice, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. Zi și noapte. Aia înseamnă însetare după cuvântul lui Dumnezeu. Eu cu ăsta am început, cu Psalmul 1 am început viața mea de credință. Când mi-am schimbat viața și m-am întors la Hristos, în primul rând, nu m-am mai dus acolo unde am știut că vă trage în jos. Dragii mei, fie că vrem, fie că nu vrem, fie că recunoaștem, fie că nu recunoaștem, anturajul ne schimbă și ne formează. Vei deveni mai înțelept dacă te însoțești cu înțelepții. Vei deveni mai profesionist dacă te întâlnești cu profesioniștii. Vei deveni mai bun dacă te întâlnești cu cei buni. Vei deveni mai slab, mai jos, mai căzut, dacă te însoțești și te oprești pe calea celor păcătoși și batjocoritori. Ce este fascinant în Ioan 17, în rugăciunea Domnului Iisus, că însuși Domnul Iisus vrea să ne aibă în anturajul Lui. Tată, mă rog, acolo unde sunt eu, să fie și ei. Vreau ca acolo unde sunt eu, să fie și ei. Nu este extraordinar să știi că însuși Fiul lui Dumnezeu vrea să ne aibă în anturajul Lui? Nu numai noi să fim. Doamne, rămâi cu noi că e aproape seară și ziua aproape a trecut. Vrem să rămâi cu noi și când ești Tu cu noi, se activează noi, parcă arde inima în noi când Tu ne vorbești din cuvântul Tău. Rămâi cu noi. Dar El zice, Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie și ei cu mine. Anturajul te ajută să crești, să te dezvolți sau să te duci în jos. De aceea, vă încurajez să vă alegeți un anturaj bun. Sunteți la locul de muncă, sunteți acasă. Sunteți în diferite situații. Faceți-vă treaba ca și oameni ai lui Dumnezeu. Trăiți plenar cu Hristos.
Dar când este vorba de anturaj, de prieteni apropiați, căutați-vă oameni cu care vă puteți dezvolta. Amin. E important să te însoțești sau să ai de-a face cu oameni care sunt mai jos ca și tine. Dacă vrei să te dezvolți ocazional, ia legătura sau strânge legătura, aș putea să spun mai bine, cu oameni cu care poți să crești, cu oameni cu care te poți dezvolta din punct de vedere spiritual. Pentru că oricât te-ai lupta tu însuți și asculți de Cuvântul lui Dumnezeu, oricât de mult însetezi când te întâlnești cu alții care ți-au sub puterea și ți-au sub vlaga, duminica este extraordinar în biserică și pleci la ora 12 și un pic, plin de bucurie, plin de Cuvântul lui Dumnezeu, plin. Și te duci apoi și ca o lipitoare din aia care ți-a sub toată puterea din tine. Auzi? Aplică Psalmul 1, versetul 1. Nu te duce. Spune, uite, știi, nu le spune nici că ești ocupat. Nu le dau o minciună. Nu le dau un bluff. Spune-le sincer. Uite, eu vreau să nu mai vin. Nu, dar ce? Mai te pucăiești închis? Sau care e faza? Spune-le ceva frumos. Domnul să-i binecuvânteze. Ia-ți la revedere de la ei, dacă vrei să crești spiritual. Nu există altă cale. Aș putea să spun, dacă iei 3 lingurițe de zahăr, 2 de nu știu ce, crești spiritual și te dezvolți. Dacă citești și iei versetul zilei sau asculți versetul zilei de pe internet, e foarte tare și o să crești, nu o să crești. Dacă nu asculți, dacă nu ești gata să împlinești, dacă nu însetezi și dacă nu ai un anturaj bun, e foarte greu. N-ai șansă. N-ai șansă. Nu crește dintr-o dată, te culca cu chitara și dimineața ai învățat să cânți. Nu. Nu există așa ceva. Nu există niciun domeniu așa ceva. Nici în business, nici în biserică, nici în sport, nici în muzică, nici într-un alt domeniu. Totul este cu muncă, totul este de la ascultare și până la prietenii. În Psalmul 16, versetul 3, și mă apropii de încheiere. Este un verset care mi-a plăcut foarte mult și pe care l-am accesat în inima mea. Sfinții care sunt în țară, oamenii vlavioși, sunt toată plăcerea mea. Ei sunt plăcerea mea. Mă întâlnesc cu oameni, îmi place să vorbesc, îmi place să relaționez, îmi place să am de-a face cu oameni. Dacă e vorba de plăcerea cu care mă întâlnesc cu oamenii, nu sunt alții decât sfinții, decât oamenii evlavioși. Cu aia îmi place să mă întâlnesc și îmi place să stau de vorbă și e ca și atunci când stai cu un părinte și spui, mai zi ceva. Păi, nu știu ce să mai zi ceva. Zi numai ceva. Zi ceva. Pentru că în ori de câte ori omul lui Dumnezeu este acolo și rostește un cuvânt, orice ar zice, mă zice, wow. Știți că mari oameni ai lui Dumnezeu n-au spus lucruri foarte mari. Foarte, știu, noi astăzi, în generația noastră, trăim într-o generație avidă după noutăți. Zice, să vedem ce mai e nou. Parcă și Google-ul ăsta ne disperă, pe mine cel puțin. Da, că și eu sunt făcut tot din carne. Și mă gândesc la știrile alea. Ce mai e nou? Tot timpul ochiul zice, nu se satură văzând, urechea nu se satură auzind, tot timpul să auzim ceva nou. Dar oamenii lui Dumnezeu puternici n-au spus de fiecare dată o altă predică. Ioan avea una singură. Iubiți-vă unii pe alții. Frate, zice, nu mai e altă predică. Iubiți-vă unii pe alții. Vă dau o poruncă nouă, să vă iubiți unii pe alții.